Întrebarea care a fost pusă cel mai des anul acesta în toate comentariile a fost: ne arăți sertarele tale? Uite că a venit momentul pentru că am sertare noi, mi-a luat toată noaptea să le amenajez, să le aranjez și vreau să vă arăt ce am în interior, că acum am spațiu. Am cumpărat aceste două sertare noi de la Ikea. Sunt cele simple, basic. Aveam un sertar vechi foarte neîncăpător. Am pus brăduț. Da, sunt excited. Și vi le arăt exact în ordinea în care le-am și gândit că le folosesc. Avem aici fondurile de ten. Mi-au încăput toate. Mă rog, mai sunt și câteva acolo în spate. Am pus ce nu folosesc așa des. Aici sunt cele pe care le folosesc constant. Arată super bine, deci nu știu cum să vă zic. Am visat la asta să le văd, pentru că tot timpul le luam din picioare. Mai departe avem sertar plin cu consilere. Aici sunt consilere și în spate sunt BB cream-uri. Asta e cadoul meu de Crăciun. Eu fix asta mi-am dorit de Crăciun. Apoi, aici avem pudre. Astea sunt compacte, aici sunt pulbere. Și aici au ajuns și creioanele de buze, pentru că nu mai aveau loc în altă parte. Vreau să fie mai sus, nu vreau să mă aplec tot timpul cât am nevoie, dar să știți că le văd mult mai bine așa. Eu le aveam puse într-un pahar, dar acum le văd mult mai bine nuanța. Pe desubt am pus primere și setting spray-uri. Acum m-am mutat în celălalt. În partea de sus am bronzere, pudră, bronzere cremoase, contur și de asemenea produsele pentru sprâncene sunt aici. Aici sunt geluri de fixare și aici creioanele. Următorul sertar este plin cu blush-uri și iluminatoare cremoase. Aici sunt blush-urile pudră și restul sunt cremoase, iar aici în spate iluminatoarele. În următorul sertar am așa. Aici sunt iluminatoarele pudră, mai sunt aici două, le-am pus așa tocmai ca să ocupe spațiu. Aici am pus eyelinere și aici sunt creioanele de ochi. Următorul raft am pus mascara. Mi-au intrat toate tot la fel, le țineam în picioare și nu le vedeam foarte bine. Doamne, ce bine arată! Aici sunt gene false, ștrasuri, paiete. Și aici sunt toate paletele mele de make-up, au încăput foarte bine. Acum o să mă mut un pic la sertarul vechi, pentru că m-am folosit și de acesta. Ta-na! La crem de la crem. Deci, mă repet, mi-am dorit atât de mult să am un sertar unde să pun toate rujurile. Tot la fel, stăteau în picioare, nu le vedeam nuanțele, erau foarte greu de accesat. Așa că le-am pus aici pe toate. Ia uite, NYX este la loc de cinste, sunt o mulțime de la NYX. Fenty, L'Oreal, Maybelline acolo în spate. MAC, știți că ador MAC, asta este colecția. YSL, avem Kiko și aici în spate tot la fel. Mai sunt câteva, dar am acces la ele și le văd tot la fel. Niște Kiko, Hourglass. Gata, v-am lăsat. Mă bag să filmez că acum îmi face și mai mare plăcere. V-am pupat, o zi frumoasă!